Salutare toată lumea și bine ați revenit la noaptea a 5-a din Five Nights at Freddy's Sister Location. Eu dăm cortină. Sunt aici cu vărul meu din nou. Salut! Și el, da. Hai să vedem amândoi ce trebuie să facem pe aici. Da, o să jucăm pe rând. Dacă mor eu, gen, o să ia el. Dacă moare el, o să iau eu. Hai să vă explic care e faza. Dacă trecem noaptea asta, terminăm jocul, așa? Da, și ne deblochează custom. Aoleu. A, și Custom Night vreau să-l joc de... Hai, Doamne. Deci îmi doresc să joc Custom Night-ul. Da, da. Bine, dăm. Ei, măcar m-a făcut exotic. Ok. Hai să vedem. Da, este ora 2 și n-am postat absolut nimic. Am avut și o tralbă mică. Vă dau o muzică. Hai să vedem. Noaptea, Ginga! Sunteți gata să introducem un cod la baby și să murim? Facă enar ca un nebun. Oh my god! Oameni buni! După FNAF 5, dacă îl terminăm, numai dacă terminăm de noaptea a 5-a, o să ne jucăm și FNAF 6, numai atunci. Da, este stricată. Apoi sufletul ei. Nu, acum am descoperit de pe internet că alea sunt cei doi gardieni care au distrus-o. Ăștia? Da, sunt gardienii care au distrus-o în lor. I-a distrus enorm. Circus Baby had a rough day and is in need of repair. You will be required to reach the parts and service room by once again sneaking through Funtime Auditorium. As always, please proceed with caution. Da, m-am obișnuit. Aici nu ne luăm jumpscare. Dăm aici un flash. Da, am făcut niște nopți care nu v-am arătat. Noaptea a doua și noaptea a treia. Da, pentru probabil toată lumea știe nopțile acelea, deci nu cred. Da, și s-a blocat și filmarea. Le-am filmat și pe alea, dar nu s-au postat, din păcate. Iar acum trebuie să-i facem o grasă asta. Circus Baby has been deactivated for an unknown reason. It's your job to make sure she is structurally stable and secured to the conveyor. Our technicians will take it from there. Unde? Yes, I hear you. Aud. Crezi că am emoții? There is a passcode that you must enter before you can retrieve me. Enter the code carefully. 2, 1, 3, 6, 5, 7, 6, 5, 7, 4. Good. A hatch should have opened. Din prima! Take the card that you find inside. Now, press the green button to your left. Pa, baby, ne vedem în septembrie. Interesant. Ești creepy cât o muscă. Mi s-a blocat jocul? No. You must follow my instructions. Go forward.
Că zi-mă, David. Da, cum, frate, că nici nu mi-a zis mergi. Game. Ei, îl joc. O să... Așa se joacă. Ce tare. Ei, măcar nu știu ce trebuie să facem minigame-ul ăsta. Bra, trebuie să le dau prăjituri la toți copiii de aici. Nu. Nu așa se joacă. E un minigame. Cu faza aia cu mâncatul fete. Și de unde știu cum? Nu am văzut. Nu așa se joacă. Dar nu am secunde. Dar e greu să treci de minigame-ul ăsta. Trebuie să înveselești pe toată lumea. Rip. Babi. Acum este rândul lui Bacalus. Ar trebui să lași telefonul aici ca să nu se aude. Știi care e problema? Că joc și cu grafică. De ce mă aflu din nou aici la FNAF 5? Știi că nu dă jumpscare. Piu! Vezi la Babi? Great job reaching parts and service. Circus Baby has been deactivated for an unknown reason. It's your job to make sure she is structurally stable and secured to the conveyor. Our technicians will take it from there. Cred că e a doua oară când trec aici o chestie. Bine, sunt soare noaptea 1, 2, 3, 4. Acum trebuie să facem niște. There is a passcode that you must enter before you can retrieve me. Enter the code carefully. 2, 6, 4, 1, 3, 7, 3, 9, 4, 5. Good. Yeah! A hatch should have opened. Take Da, the hai du-te la card chestia and aia. find inside. Now, press the green button to your left. Să fie cu sunet ca să This fie will mai send clar. Da, aici nu înțeleg de ce nu se mai aude. A, se duce la scooping room acum? Baba, bebe. Baby se duce acum la scooping room? Da. A, omoară. You must follow my instructions in Funtime Auditorium. Bine, Nard. Go back now. Go forward. De seară. Eu nu pot să înțeleg. Da, cred că cam atât ar fi pentru episodul de azi, pentru că trebuie să ne învățăm și noi. Probabil cel de pe calculator este mult mai ok. Cel de pe calculator parcă zice baby ce să faci. Dar aici trebuie să te oprești din sine, că altfel n-ai cum. Da, ne vedem după ce mi instalezi FNAF 6. Sper că v-a plăcut episodul, să apăsați butonul de like, să vă abonați la acest canal și vedem data viitoare, adică peste vreo 5 minute. Pa!